care e intenția. Dacă intrăm pe viitor, mai este merge. Lasă, nu faci. Hai mai în față un pic! Hai, hai, hai! Las că vin eu, stai așa, Sorin. În mijloc să trece greu. Și pe mijloc. Hai că nu îi fac o prima, dar nu îi fac o prima. Vreau că e pe dreapta la mine. Nu pot, nu pot. Care intenția e... Aici s-a făcut mare. Dar ce vezi că n-a ajuns în dreapta. Aveți grijă cu cablul ăla. Dacă ai 35 pe zi, bă, iar îi trece pe alții. Da, 35. Dați-mă mai așa cu cablul. E ușor, bă. Mai jos. Aparații! Trage-te cu troliul, mă. Hai, mă, cablul. Stai acolo, stai că s-a rupt șupa, stai acolo la mine. Băi, S-a rupt șupa. cablu, mă, nu trebuie. Să-ți iei o șufă, Adi, de... De-aia. Dă-o pe aia, vă rog. Hai că ți-o dau, dar mi-o spec. Dar mai bine, da. Stăteam înapoi până acolo, te uitai pe capot, legai trolul tău și până mergeam în jocul de-ați făcut trol. Și de trol e frumos în el. Că șufa nu ține, că trebuie să te zbucesc, e bine făcut. Are șufă de-aia bună. Are șufa bună. Și aduc pe de-aia, că mașina nu poate. Păi da. Dă-ți fă, mă, trolul și te tragi singur dacă faci. Nu, mă, stai să vedem cu șufa. Hai că aduce șufa. Gata, uite. Asta e are benul, oricum. Are ben, nici n-are de vânzare. Atât de șmecheră e șufa. Păi da, mă, dar e cinetică, până mea, e altceva. Șmecheră aia. Iar trebuie să-i tai sonorul. Cu dacă nu are niciunul, da? Nu l-a dat pe cârlic la mine să-mi pun și nu. Scap accelerația. Alea o gros. Stai, Sorine, slăbește. Sorine, stai așa. În dreapta, Sorine, sucește-o, pune-i dreapta. Ce înapoi, mă, nu mai dă? A uitat că trebuie să ia pe mijloc. Întinde. Hai, dă-i înapoi, mă. Aia nici. Scoate șufa aia din noroc. Poți să fim... Aia dă-ți fă-o și aruncă într-o parte. Aruncă că aia nu e... Dă-ți fă-o și de la cârlic. Bă, nu lega, mă, de aia, bă. Ce ai, mă, cu ăla? Bagă legi de mașină, Aline, dai înapoi, mă. Da, nu de aia, dă-o încolo. Nu la o parte, că aia e... Gata, aia pa, e Aia e la periculoasă, pierde. cablul e cel mai periculos. Nu dracu mașină. După o mantra. N-are decât cablul și am tras acolo. Am las, aici. Și cine a luat-o, mă? Ați zis că am întâlnit un Da, mă, da, eu... Bine. Unul, dar care a ieșit o singură dată. Ah, Defender a ieșit. Defender School? Nu e Defender. Nu, dar ce? Range Rover, bă. Aha. Range Rover. Nu e Defender. Dar s-a dus cu alții. Cu noi n-am mai ieșit, că noi l-am îmbatat de la Cucunuci. Atunci. Stai că n-a prins. Nu punem o pietul, dă cârlic trebuia. Hai, mă, las. Hai. Hei! Stai, mă, hai. Gata. Aline, poți să dai înapoi un pic. Ce înseamnă șufa?
Ia-o pe între copaci, Florine. Hai. Faci așa. Hai că tu-l capăi. Ia mă invers, așa, așa. Lasă-o pe șleaut. Ia mă, proțile. Hai, dă-i așa. Da, dar dai ce, nu... Nu știu. Du-te. Hai, stai. Hai să-i tragi pe ăsta. Fă-i nota, fă-i nota. Fă-i de vitul, mă. Deci planetară, MNR, la tot ce s-aude? La volan avea un trăcănit. Hai, Mobra! Lolo, eu ce număr are? Lolo. Lola! Lolo?